Ionela, dai o comandă corpului tău să-și deschidă toate câmpurile și să scoată la suprafață toată informația pe care tu ești pregătită să o înțelegi cu mintea, să o transformi și să eliberezi tot ceea ce este de eliberat, astfel încât să-ți schimbi realitatea în condițiile dorite de tine pentru binele tău suprem. Amalia spune-mi că auto-identifică, ce receptul, așa, și spune cum o percepi. Pe Ionela. Am găsit-o pe Ionela și pe băiat într-o piață cu foarte multe tarabe, cu foarte mulți oameni, dar toți oamenii, ea e undeva în mijloc, îmbrăcată într-un plover alb și are niște colanți gen pantaloni, așa mai lărguți, gri deschiși pe ea. Băiatul are un hanorac negru cu puțin portocaliu, așa, maro portocaliu, ceva de genul. Jumătate din partea de sus cu glugă și jumătate partea cu buzunare. Și văd niște pantaloni mai lărguți, așa, par a fi o tentă de fâș negru blomarent, ceva de genul. Chestia e că cum stă ea în mijlocul pieții cu foarte mulți oameni, ți-am zis, foarte multe tarabe, toți oamenii sunt cu spatele la ei. Adică ea oriunde se duce, toți oamenii ăștia de aici sunt cu spatele la ea. Și culmea e că dacă vine cineva să cumpere, taraba o percep deschisă, ai văzut cum e cum sunt tarabele alea frumoase în piață, în schimb, dacă mă duc în mijloc lângă ea acolo și mă uit la toate tarabele astea, pe lângă faptul că, ok, toată lumea e cu spatele, toate tarabele sunt acoperite. Taraba ei acoperită? Ea e clientă, gen. Ea e venit aici să cumpere. Aha. Ea e în piață, gen, să cumpere, ca și restul oamenilor, dar inclusiv piețarii, oamenii cu tarabe. Cu spatele la ea? Toți sunt întorși cu spatele, adică ea oriunde să uită, toată lumea e întoarsă cu spatele la ea. Dacă se duce la o tarabă, mă duc eu să cumpăr, piața e taraba e dezgolită, văd produsele. În schimb, dacă mă duc în fața ei și mă uit către tarabe, toate tarabe sunt acoperite. Ea nu vede produsele. Parcă nu îi se permite să ia produse. Nimeni nu o bagă în seamă, toată lumea o respinge, o aud. Și ea și băiatul, așa? Amândoi sunt, da. Hai să vedem care este cauza. Bun, ți-a arătat despre ce situație este vorba în prezentul ei. Hai să vedem care este cauza. Ne întoarcem înapoi. Dar mai are ceva să-ți arate? Nu trebuie să ne uităm aici, trebuie să stăm să vedem, pentru că ți-am spus, îmi dă cu virgulă. Dacă mă duc în fața ei, mă uit, tarabele sunt dezgolite, deci eu văd tarabele când sunt dezgolite, ok, văd oamenii că sunt cu fața la mine, cu spatele la ea toți. Deci văd chestia asta. Dacă mă așez în fața ei, adică nu mai sunt față în față cu ea, mă duc eu cu spatele la ea să văd cam cum vede ea, într-adevăr toată lumea e cu spatele la ea, dar ea nu vede produsele. Deci ea vede tarabele acoperite. E ca și când ea vede că nu are acces, ca și când ea se simte respinsă. Ca și când ea se simte în plus, ca și când se simte invizibilă până când devine invizibilă în fața lor. Deci ea e problemă. Da, să vedem de ce ea. Păi asta ziceam, să ne întoarcem la ea, să ne uităm în ea, să vedem de ce ea este așa. Spune-ne cât energia sufletului are. 99. De ce energie are? Conștientizare cât are? 89. Spiritul ei e cu ea? Nu, dar acum că ai întrebat și am întrebat, a venit, adică s-a arătat. Să înțeleg că nu prea au comunicat, Nu. Deși, iată, are o frecvență destul de înaltă ea. Intră și ea. N-are treabă frecvența cu comunicarea, spune spiritul meu. Da, n-are, dar el putea să vină cu ușurință la frecvența asta. Asta vreau să zic, dacă îl chemă. Ea n-a comunicat cu el, de asta nu l-ai perceput de la început. Asta am vrut să zic. Bun. Conștientizare 89, ai zis? Da. Da.
Mai vrea să-ți arate ceva? Mai are vreun aspect pe care să ți-l prezinte? Nu, dar nici asta n-a vrut să mi-o arate. Eu am găsit-o așa când am căutat-o. Dai comandă, Ionela, corpului tău să scoată la suprafață toată informația din câmpurile tale, ascunsă oricând ar fi de ascunse. Bine. Hai să-i facem cu ce am putea să începem în cazul ei, că ea... Uită-te întâi dacă... Da, e la a doua sesiune, am vrut să spun, și ar trebui să ne uităm să vedem dacă s-a conectat cu cineva, dacă o influențează cineva de la distanță, dacă o acoperă cineva, dacă o umbrește cineva. Nu percep nimic din ce ai spus tu, dar ea în continuare mi-a rămas aici. Deci, cum să spun, ea se simte deranjată că nu o vede lumea. Și insistă să o vadă lumea, de asta acolo. Da, e ca și când ea a venit acolo ca să ia contact cu lumea, ca să-și facă proviziile, să-și facă aprovizionarea, doar că parcă, cum să spun, e foarte diferită de ei. E mai înaltă, e mai luminoasă, e mai elegantă. Restul par așa, ai văzut cum se îmbătrânea în piață, știi? E un declic vibrațional prea mare, dar ea se oftică. Nu-i convine chestia asta, ba din contră, ea s-ar aștepta ca toată lumea să o privească, să o admire, să o salute, să vorbească cu ea, să-i ofere cele mai frumoase produse. Și chestia asta e, cum să spun, îi provoacă și confuzie, dar îi provoacă și indignare totodată. Adică ceva de genul, am muncit atât să devin vizibilă și eu am devenit mai invizibilă. Bun, ia uită-te acum, Amalia, la ego-ul și orgoliul ei și vezi dacă sunt în echilibru sau ce constați. Ambele sunt inhibate, adică ar vrea să se exprime, dar parcă le-a pus un capac în cap și nu mai pot să se ridice, dar nici să coboare. Bine, dacă coboară prea mult, nu mai au unde să se ducă. Dar sunt inhibate, sunt ținute prizoniere, îmi vine să spun. Da. Adică în momentul când s-a ridicat ego-ul și a vorbit, când s-a ridicat ego și a vorbit, ea n-a stat de vorbă cu ele. Ea imediat a zis, nu te bag în seamă pe tine, sau nu-mi place ceea ce îmi transmiți, pac, stai acolo, pac, stai acolo, pac, stai acolo. Adică interpretat așa în felul nostru, pământean, este interiorizată, foarte interiorizată și nu. Foarte, corect. Și Amalia îmi confirme asta pentru că eu mă uit pe scrisul ei care mi-a trimis o hârtie de mână, deci scrisă de mână, hârtie, fotografiată și trimită ca puncte. Și scrisul ei îmi indică mie faptul că este interiorizată, din câte mă mai pricep și eu, știi? La cititul în felul în care scris. Da, așa, asta e. Bun. Deci cu un aspect ne-am lămurit. Păi hai să ne uităm la ea, Maria, să vedem că trebuie eliberată, trebuie curățată, trebuie reglată, armonizată și așa mai departe. Să vedem, dacă, în primul rând, dacă are contract. Dacă nu vrea să vină de acolo, facem un spațiu de lucru acolo. Da, dacă mi-o ține aici clar, mi-o ține cum mi-o ține. Dacă asta aici clar stă cu un motiv foarte întemeiat și nu... Deci nu pare înghețată, e pur și simplu ea e acolo doar să vorbească și să-și facă cumpărăturile și ți-am zis, nu pare disperată, dar totuși o văd foarte serioasă, că să uită oare cine o bagă în seamă, oare cine dezgolește taraba să-i ofere produse, adică e așa, își ține copilul de mână și ceva de genul, cine o fi dispus să ne servească, adică ea numai așa face, știi? Așa. Și plânge pe interior, adică văd chestia aia pe interior, se frustrează foarte mult, e inhibată. Ionela, tu ți-ai făcut cumva protecție cu lumina albastră și ai uitat să dezactivezi? Ionela, ne auzi? Nu. Adică... Ai pus ceva, vreun instrument din ăsta de-al vostru, radiestezic? Nu. Adică mi-am făcut protecții, dar asta pare că n-am fost la mare și atât. Dar am dezactivat-o.
Mai fac la oglindă seara. Stai că spun eu imediat. Știi cum e de frică să nu fie atacați, își pun la lumină pe ei și nu știu dacă lumina asta e chiar Stai că mă duc eu. autentică. Spune-mi dacă simți unde te ating. Deci e imposibil să nu simți, dar tu spune-mi unde te ating acum. Impresiune pe partea stângă. Da, deci nu e de la protecție, deși are protecție pe partea dreaptă. Are protecție pe partea dreaptă, cum să spun... Stai mă că... Deci partea stângă e moale. M-a simțit când am atins-o. În schimb, partea dreaptă dau în ea ca în ciment, așa. Și la cap, și pe mână, și pe picioare, și pe... Nu simte, dar nu mi se duce, nu-i simt carnea, știi? Nu-i nimica, o să rugăm partea fizică, partea mentală, conștientă, să comunice Amalia cu partea subliminală, să acceptă să vină să-i facem o curățare, pentru că dacă nu îi facem o curățare, și-a blocat ea ceva, niște centri, și-am făcut ceva în perioada asta, de nu vrea să... Nu rezolvă niciodată nimic partea fizică, spiritul. Nu, partea fizică să dea comandă spiritului și sufletului Niciodată. să accepte să-i facem o scanare ca să putem să-i depistăm care este... Spiritul o aduce. Nu ascultă de partea fizică, deloc partea subliminală. Păi asta cred că e o contradicție între aceste două părți și noi am mai întâlnit aspectul ăsta. Corect. Deci ea nu dă ascultare părții subliminare, partea subliminală e supărată pe ea, pentru că e încăpățânată și nu vrea să comunice și nu are încredere în partea energetică și de aici a intervenit zidul dintre ele. Foarte adevărat. Felicitări, Ioana. Foarte adevărat. De-aia am și spus că în momentul când ai zis de fizic, nu ziceai că vorbești așa în zadar, de-aia zic niciodată. Adică nici măcar nu se aud. Nu are treabă. Bun, deci asta. Dar în schimb a luat-o spiritul și o scoate de acolo și o aduce cu copil cu tot. Deci copilul e foarte, cum să spun, simte foarte bine. Dar nu-i dă drumul de la mână copilul. Adică o ține de mână tot timpul. Da. Și deși spune 13 ani, el văd mai micuț aici. Parcă ar avea 6-7 ani ca și înălțime. Da, hai că o să aflăm imediat care e cauza la Gata, am făcut camera de lucru. Bun. Întâi, Amalia, te rog, spune, dai comandă Ionela să vină, dacă sunt contracte, entități, să vină în fața voastră absolut toate, cu fermitate și cu încredere, Ionela, în tine. Dai comandă să vină acum toate entitățile cu toate contractele, dacă mai sunt, dacă a mai apărut cineva, dacă a fost reptilian a venit. Așa. Pe conflict, pe reținere, pe stagnare și pe obediență. E supusă. Are un contract, este un contract foarte vechi, foarte vechi, dar este deblocat acum de câteva luni. Abia acum a conștientizat obediența, spune spiritul ei. Da, a fost foarte supusă ea până acum. S-a simțit îngenunchiată de către toți. Corect. După cum percep eu. Bun, un reptilian. Contract are cu el sau? Zici? Astea, am citit punctele. Bun. Ardem contractul. Asta e așa, să amintim neapărat, botez al ei toate, din toate viețile, trecute, prezente, viitoare, refuză de acum încolo tot, pe linia asta, pentru copil, în mod special, nu-i dăm numele, noi îl știm. Pentru asta a venit Iahve. Așa, păi, pentru că ea a creat, probabil, contractul pentru copil cu Iahve și are dreptul să-l nu e contract cu Iahve. Ritualurile de botez și de cununie.
tot ce are și ce are dreptul ea să anuleze acum, să se ardă în focul purificator pentru totdeauna. Declari cu putere, Ionela. Absolut toate ritualurile, ștergi, cureți, anihilezi orice procedură, de oricine o ar fi făcute în prezent, trecut, până în clipa de față sau în viitor. Acum refuzi, Ionela, orice influență prin părinți, bunici, mătuși și toate persoanele care îți trimit ție dorința lor de a schimba. Declarăm nule și neavenite toate cererile de rugăciune făcute de ceilalți contra Ionelei și a copilului ei. A spus spiritul ei în fața lui Iahve și a reptilianului. Super. Adică ceva de genul nu îi oprește pe ceilalți să mai facă lucrurile astea, doar că a fost înștiințat din start că, cum să spun, rugile lor se vor opri la el, nu vor pleca de la el către Ionela și către băiat. Le anihilează el, da? Nu le anihilează, e ceva de genul le oprește. Ceva de genul energetic, rugile se vor opri la el. Energia rugilor se vor opri la el. Nu vor pleca și către ea să o mai impacteze. E ca și când a șters drumul ăla energetic care venea către ea cu tot ce conținea drumul respectiv. Bun. Mă rog, el știe mai bine decât mine în fizic ce trebuie să facă, așa că nu mai completez cu nimic. Bun. Ce mai are Amalia? Ia vezi, mai dăm o comandă să apară tot ceea ce mai este. Dacă vezi în jurul ei ceva, cineva care stă la pândă, care o influențează, care a prins vreun fir de-al ei sensibil, vreo vulnerabilitate. Acum că ai spus cineva care stă la pândă, da, sunt foarte mulți care stă la pândă. Și draconieni, și năluci, și reptilieni, și vampiri, văd care stă la văzut, sunt foarte mulți. Și asta se întâmplă în toate viețile în care suntem, că toți așteaptă să mănânce, nu trebuie să ne tuturor ni se întâmplă și toți puțin chestia asta spune spiritul ei și este și normal pentru că de cele mai multe ori nu știm nu să ne extompăm lumina, nu știm să ne gestionăm lumina, iar lumina asta îi atrage. Și nu neapărat că îi atrage să ne atace, cât îi atrage de curiozitate. Și de cele mai multe ori, spiritul ei spune chestiile astea, de cele mai multe ori unii se simt unii dintre ei care au avut suflet și l-au pierdut și au devenit regresivi, cum ar fi nălucile, se simt atât de triști și atât de... se activează ca un fel de memorie celulară din ei, nu știu cum să explic, așa mi-arată ca și când le provoacă, când o vede pe ea sau pe noi foarte luminoși, își aduc aminte de cum au fost și ei. Și chestia asta, energia aia impactează, aia de multe ori se prinde de noi, știi? Și de cele mai multe ori îmi arată cum unii dintre ei vin și mângâie lumina asta. Nu neapărat cu intenția de a face rău, cât au senzația că dacă ating, încep să lumineze și ei, știi? Da. Și da, de cele mai multe ori aceste atingeri noi le percepem ca fiind atacuri, dar nu toate sunt atacuri. Da, și ne speriem și asta e grav, că după aia de-abia avem atacuri. Da, nu suntem atacați chiar așa dacă avem încredere în noi, repet, mai multă încredere. E ca și când vedem noi un șarpe și ne ducem și punem mâna pe el. Șarpelui în fizic e frică și se consideră atacat, ai văzut, dă să te muște, dar tu doar ai vrut să-i simți solzii, să-i simți consistența, să-i simți carnea. Da, sunt puțini care au curiozitatea asta, dar... A dat un exemplu. Un pui de găină putem să... Așa îmi dă exemplu veverița. Da, bun, hai să-i facem scanarea, Amalia. Și da, uite, îmi dă un exemplu foarte bun. Unii se duc și prind veverițele și într-adevăr le mănâncă sau le jupoaie și le folosește blana. Unii pur și simplu doar le atinge ca să le mângâie. De plăcere, da. Dar veverița consideră și atingerea asta la fel de periculoasă ca și cealaltă. Adică și omorul survine tot în urma unei atingeri. Da, când te atingi ca să sigur.
îi mai și momești, îi mai și păcălești și atunci suntem vigilenți. Bun. Ce mai vezi înainte să o curățăm? Spiritul ei, la un moment dat, a spus-o cu foarte mare tristețe și a spus, zice, așa cum faceți voi pe pământ, așa cum este ierarhia pe pământ, precum în cer, așa și pe pământ, zice spiritul meu. Adică și în ezoteric se întâmplă același lucru. Întotdeauna cel mai slab pică momeală sau întotdeauna cel mai valoros e vânat. Da, corect. Și una și alta. Așa este. Nu mai mi-arată nimic. Bine, hai să-i faci scanarea, Amalia, să vedem ce așa creat acolo în corp. Din frici, din alea, ce blocaje are. Să o curățăm. Că ea, practic, de asta are nevoie, o recurățare în urma evenimentelor mai puțin plăcute pe care le-a avut. Și după aia intrăm pe puncte și să-i dăm răspunsul și în fizic de ce a simțit. Mă uitam direct la nodulea de la degete, la inelare m-a dus, dar, cum să spun, eu văd ca două biluțe albe, ca parcă ar fi două perle. Dar dacă ating, nu... Te deranjează inela? Te dor? Sau te încurcă la treabă? Da, mă și dor când le ating. E ceva condensat acolo, Amalia, ea atinge și citește informația. Atinge cu degetul energetic sau pune-l pe spiritul ei să o scaneze, să te ajute să descifrați toată informația din corpul ei. Sunt emoții stocate când ating, mi-arată și la un deget și la celălalt, parcă ceva de genul, parcă cum să spun, îmi dă exemplu ca o grotă cu două intrări și pui un bolovan la intrarea sau un bolovan la intrarea asta la altă. Și am cerut traducere și spiritul meu spune exact așa, inelarele duc direct la inimă în fizic. În momentul, zice, este foarte des întâlnit, ca în momentul în care o femeie are o decepție în dragoste, are o decepție sentimentală, are o decepție în care simte efectiv că îi se frânge inima în două, i-aș pune popriri. Pentru că de cele mai multe ori unele persoane prin inelare. E legătură cu partenerul de suflet, de viață, de inimă. Asta mi-arată, prin inelare simte. Tocmai de aceea și la asta, cum îi spune, mi-arată și în biserică, vergheta se pune pe inelar după partea stângă. Da, să-i blocheze centrul inimii. Sau mă rog, să se conecteze ei cu centrul inimii, treaba lor ce. La bine nu e oricum. Dar astea spuse de ea. Astea spuse de ea, amândouă. Create de ea, energii, blocaje create de ea. Vreau să știu dacă sunt vechi sau sunt din viața asta. Nu sunt vechi, sunt din copilărie a început să și le pună. Fiecare decepție, dar cum să spun, nu neapărat fiecare decepție amoroasă, că a dezamăgit o mama. Partenerii, în general. Nu s-a aștepta și i-a frânt inima, că a dezamăgit o sora, fratele, vecinul și așa, ea pur și simplu, unde a pus suflet acolo, la fiecare dezamăgire, efectiv i s-a fisurat inima. Văzând că simte durerea asta în inimă, ea a început să-și blocheze tot ce a putut să nu mai ajungă la inima ei sentimentele astea, unde a putut. Și a intrat într-un circuit de unde nu mai putea să iasă. Corect. Acum a început cu degetele, dar e foarte important pentru că sunt foarte mulți centri energetici pe degete. Da. A înțeles? Și uite, da, în momentul când le scot în afară, arată ca o scoică în formă de perlă. Deci ea e rotundă, dar când am scos-o afară, e exact ca o perlă lucioasă, s-a deschis puțin și acolo am văzut o bucățică din inima ei, știi? Pe energia inimii, să-și o absorbă. Și la aia și la ailaltă. O alchimizează, o scoate de acolo, adică, asta înseamnă, în cazul ei, da, alchimizare, o scoate de acolo și o introduce în adâncul inimii, în nucleul inimii, ca să-și revină, să-și recunoască energia, puterea de a iubi, încrederea în inimă, libertatea de a da drumul sentimentelor benefice de cea mai înaltă frecvență, iubirea necondiționată de care noi vorbim, poate reacționează
la frecvența asta și se deblochează și în gândire. Autoblocajul ăsta îi crea deficiențe și contradicții cu tot ce însemna parte bărbătească. Să-și găsească partener, nici atât. Dacă e divorțată, da. Bine, și dacă ar fi să aibă partener în fizic acum, partener, nu soț, mă refer, tot n-ar fi mulțumită, tot nu s-ar înțelege cu el. Tot ar fi nemulțumită de el. La stadiul la care era, da. Cu blocajele astea. Bun, hai să Cel vedem ce mai cel mai simplu și pe înțelesul ei model este colegul de muncă. Așa, că nu se înțelege cu el. Asta e, acum s-a curățat și are pe... Energie stagnantă, îi mai scoate după picioare. Energie stagnantă, e grosier, de fapt, e asta. Centru rădăcină. Chakra sacrală nu-i funcționează la capacitatea benefică ei. În spate, stai să mă duc în spatele ei, plămânul drept. Între omoplat și coloana vertebrală se vede că și-a cam luat-o pe cocoașă cu un băț. S-a încercat să înfigă o suliță în ea. De curând, zici? Da, nu, sunt câteva luni, nu e prea mult. Da. E foarte proaspătă Păi da. amprenta. Ai zis ceva? Nu, așteptam să mai ies. Nu, zic, e foarte proaspătă amprenta. Da, și se vede că a fost ca o suliță. A fost un atac energetic, da. Și a spart, i-a fisurat și câmpurile. Pe aici pierde și energie foarte multă. De asta s-a simțit ea epuizată. Da. La dinți, foarte multă energie a exprimării, care pur și simplu să depozite, adică ea vrea să vorbească, ea vrea să comunice, ea vrea să spună, dar nu, cum să spun, îi ajung cuvintele, percep pe limbă, când se deschidă gura să le dea drumul, parcă ceva o oprește. Fiecare reținere din asta văd că se depozitează ca energie calcaroasă încât un dinte. O scoate, o destructurează. Da. Vezi la urechi, are un țiuit în urechi. N-are. De ce? Țiuitul în urechi este modul spiritului de a-i comunica. Dar ea nu comunică cu spiritul ca să-l roage să asezoneze frecvența, ca să-l roage să-i comunice cu claritate. Ea tot, spiritul ei îmi spune că tot s-a străduit să comunice cu ea și tot s-a străduit să-i atragă atenția și tot s-a străduit când cerea semne. Pentru anumite rezultate, spiritul îi vorbea și în momentul ăla ea percepea un țiuit în ureche, adică ceva de genul, hei, fii atentă, sunt aici, îți comunic, nu e singură, uite, ăsta e rezultatul, hai, comunică și tu cu mine. Țiuitul nu-l are, cum îi zice, nu neapărat frecvent, în mod continuu. Din când în când. Știi ce tensiune ai, Ionela? Ți-ai luat vreodată tensiunea arterială? Nu. Când ai țiuit în urechi să-ți iei tensiune. Nu e nici de la tensiune la ea, e fix comunicarea între ea și spiritul ei. Bun, mai departe. Capul, mătreață, vezi, la cap. Care e cauza de mătreață abundentă? Este modul corpului de a se curăța,
dar totodată rezistența la schimbare și a zonei de confort, deci cum să spun, corpul scoate, rezistența nu permite eliberarea totală. Bănuiam că are rezistență la schimbare. Și fricasează din zona de confort. Mhm. Tocmai de aia le scoate deci corpul ei lucrează, îi le scoate la exterior, dar nu dă drumul total. Și în felul ăsta le ține deasupra corpului, cum ar veni. Da, n-are destul încredere în ea. Bun. Hai să vedem ce mai are ea ca umbre, ca blocaje și după aia mai... Frici. Foarte multe frici. Multe frici. Frica de viitor, frica de accident, frica că rămâne fără muncă. Uite, încă are obediență, încă are supunere, încă are frica să-și spună adevărul, tristețe, vinovăție, mândrie, rușinea să ceară ajutor. După peste tot le scoate, de-aia nici nu specific. Nevoia de atenție o are în zona genitală, picioare, tălpi. Nevoia de a se lupta cu viața. O scoate din mâini și din gât. Viața nu e o luptă, e o înțelegere. Acceptarea tot și toate și a întunericului de lângă noi. Dacă vrem să trăim în lumină, acceptăm și întunericul și... tristețea și mila. Și autocompasiunea, nu, autocompătimirea, mă scuzi, din spate. Nu-i scoate restul. Mai are, dar nu îi le scoate. Păi, rezistența la schimbare trebuie să o scoată, dacă nu i-a scos. Aia o scoate din rinic, o scoate din stomac și din ochi. Și frica să iasă din zona de confort, la fel o scoate. Din rinic, din ficat, din inimă și din ochi. Grija excesivă față de alții. Nu-i mai scoate nimic. Orgoliul și ego-ul, ce facem cu ele? Acum sau le lăsăm mai la final, mie să nu le uit? Să le reglăm. Îi scoate autocapacele alea puse. Au niște autocapace energetice. Dar oricum, pe amândouă le percep supărate. Îi le ridică puțin. Îi le ridică pe amândouă cam până pe la sâni. Ea nu se exprimă, nu spune ce dorește, nu spune pe față, nu are curaj, nu are încredere. Da, o să aibă de acum. O să aibă, ușor, ușor, asta am zis, că nu e chiar așa simplu de rezolvat, pognind din degete și hai, ne-am trezit noi în dimensiunea 7 din a 3-a. Nu merge. Așa, e de muncă. Bine, Amaria, ai scos tot ce mai e? Mai are ceva de scos ca să mergem mai departe? Nu mai percep nimic. Te uiți la liniile de potențial acum de suferință, să vedem ce a proiectat acolo cu atâtea creații. Frică și stagnare. Două are. Bun. Să le scoată, le șterge, le destructurează, curăță câmpul la frecvența cea mai înaltă posibil pentru ea și își propui acum, Ionela, acolo tot ce-ți dorești tu. În primul rând, sănătate perfectă pentru tine și copilul tău, mă rog, că, cu siguranță trebuie să te gândești și la asta. Armonie în corpul tău, încredere în tine și tot ce-ți trebuie și cu serviciu, să se rezolve cum e mai bine. Serviciu optim, dacă e să nu-ți mai convină ăsta, să-ți găsești cu ușurință serviciu potrivit pentru tine și în condiții optime și conform legilor Universului, pe o cale cinstită și dreaptă, tot ce e mai bun pentru tine. Și ce vă mai învață pe voi acolo să spuneți la radiestezie, că aveți destulă informație. Îți pui acum în linia de potențial. Așa. A terminat, Amalia? Da, e destul de meticuloasă. Între timp o deconectăm de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor, acum pentru totdeauna. Și îți propui și asta, Ionela, acum, pe linia de potențial, să-ți amintești măcar o dată pe săptămână, să te deconectezi de la toate egregoarele și conștiințele colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor.
Și atunci ești în siguranță. Nu mai te agresează nimeni, că nu mai ești conectată cu nimeni, decât cu câmpurile tale, cu spiritul, cu sufletul tău, cu sursa și cu cine vrei tu, la un nivel mai înalt. Așa. Bun. Așa. Hai să chemăm persoanele. Da. Numai un pic. Am găsit-o scrisul pe... Așa. Bun, chemăm persoanele, scuze. Ionela. Eram la ea. Să-l deschid, să-i mai citesc. Îmi trebuie să vină. Vreau să facem așa. Îl mai are pe băiat acolo? Da, e cu ea băiatul. Așa. Spune-mi, Amalia, spiritul e cu băiatul? Poți să te uiți? Da, este. Ce s-a întâmplat cu visul ei în legătură cu băiatul? Când a visat că a fost copilul violat. Ce s-a întâmplat? Experiență pe o linie paralelă. A intrat ea pe linia... A primit informația, n-a intrat ea. A primit de la... A avut el un astfel de incident? O linie paralelă, da. Bun. Că a fost din trecut sau din viitor sau în același timp, nu mai contează. Paralel. Paralel. Nu spun întrebări pentru copil, că știu că nu. Da, zice că e dependent de calculator. Hai să spun câte ceva. O să-mi pui întrebările care, pentru că e aici, dacă vrea să-mi răspund, exact. Bun. Mare drag. Dependent de calculator, telefon. Da. Se simte ea vinovată din cauza asta. Zi. Băiatul spune că își amintește foarte bine cum a conceput și cum a lucrat la alte matrixuri. Matrixul ăsta este cam același lucru cu ce se întâmplă într-un joc, pe calculator sau pe telefon. În realitate, el cam asta își dorește, să afle secretul. El vede și percepe suferința mamei lui și nu doar a mamei lui, cât și a familiei lui, cât și a persoanelor înconjurătoare. Iar el, în inconștientul lui, caută moneda de salvare, vesta de salvare. Ca și ADN, are ADN în el de Atlant, Liran și Venusian. Ea vrea să știe câte catene de ADN are. Cine? Băiatul? Băiatul, da. Nu-mi spune chestia asta. Dacă are contracte și poate să le ardă. Nu va face chestia asta, spiritul lui a spus că se opune categoric. Da, îi spune de unde a venit pe pământ și de ce a venit? Atlant, Liran și Venusian. Și de ce a venit? Voluntar. Și a venit și a plecat de mai multe ori, spune spiritul lui. De ce îi se face rău în fiecare an în luna martie? De fapt de 2 ani, nu e chiar în fiecare an. Suspect de apendicită. Ce s-a întâmplat? Dar va face operația de apendicită. Nu este nimic ieșit din comun. Dar este suspect de apendice? Da, este suspect de apendice. Nimeni doar pe timpuri se murea din operația asta. Este o frică nefondată care se activează în mamă. E puțin, îi scutură nevoia de victimizare a mamei. E foarte ok băiatul, dar da, va face operația de apendicită. În legătură cu celulele STEM, dacă este corect să doneze celule STEM? În mod normal nu este benefic să le doneze, dar și dacă le-a donat și a ajuns la cineva, a salvat o viață.
Poate să-și aducă energia din ele, informațională din ele Poate înapoi? să-și aducă energia și informația înapoi din ele, dar asta înseamnă că viața respectivă care a salvat-o e ca și când i-a luat șansa la viață. E ca și când îmi dă un exemplu mie în spiritul meu, pe înțelesul meu. E ca și când tu îi dai un rinichi Ioanei, da? Da. Tu dacă i-ai dat un rinichi Ioanei, tu i-ai dat un rinichi funcțional. Atât Adică cu energetic, energia în ea. Normal. atât energetic cât și în fizic. Rinichiul ăla trebuie să aibă o energie și o informație ca să funcționeze. Tu, în momentul în care i-ai dat rinichiul, dar ai luat energia și informația din el, tu practic degeaba i-ai dat rinichiul. Bun. Adică ok, poate să-și ia energia, dar... donația a făcut-o degeaba atunci. Corect. Și atunci el trebuie să-și înmulțească energia. În loc să o ia de acolo înapoi, nu? Toți copiii au făcut chestia asta, pentru că toți și-au donat, toate mamele au donat inconștient placentele la naștere. Dar care este cel mai mare efect negativ pe care l-a avut această donare, Amalia? Pentru copil și pentru mamă, în cazul în care, cum zici în toate cazurile, na. Nu înțeleg întrebarea, pentru că nu mi-arată niciun efect negativ pentru mamă. Ce pierdere? Pierderea este că ADN-ul lui ajunge și hibridizează alte corpuri, mi-arată. E ca și când se fac încrucișări. Dacă eu îți dau rinichiul ție, Ioana, din start ți-am dat din ADN-ul meu. Și cu ADN-ul meu se face o combinație, da? Se face o încrucișare. Deci asta e singura chestie, altceva nu e. Sau pur și simplu, ok, tu vei funcționa pe ADN-ul tău, dar vei lua părți și din ADN-ul meu, care vor deveni caracteristici pentru tine cu timpul. Maria, o întrebare. Simte nevoia să mănânce carne și ea n-ar vrea, probabil. Care sunt cauzele? Corpul a fost obișnuit să fie carnivor, așa s-a învățat. Am fost manipulați să mâncăm carne. Da. Corpul uman, în mod real, nu este făcut să consume carne. Da, dar acum s-a obișnuit și a devenit ca o dependență. E greu să ne... Corect. Și corpul fizic îmi spune spiritul ei că s-a modificat astfel încât să funcționeze pe carne. Tocmai de aceea, în mod normal, dacă n-ai voință suficientă și dacă nu știi să lucrezi și să vorbești cu corpul tău, corpul suferă niște transformări radicale în momentul când te lași brusc de carne. Intră în sevraj, așa cum intră alcoolicii sau fumătorii, la fel de traumatizante pentru corp. Și începe cu anemie, cu une până se adaptează la noua. Începe cu multe, inclusiv îmi arată mușchii cum se lasă foarte brusc, adică își pierd din fermitate, elasticitate, da. Multe dereglări mi arată ale corpului. Câte catene are ADN-ul ei? Active, pardon. 4. Câte catene de ADN 4 energetic. 4. Așa. Familia, bun, hai cu familia de suflete. Dacă este familia de suflete este alcătuită din persoanele apropiate, dintre persoane care nu sunt considerate, inclusiv persoanele din familie, da, pot să inclusiv transgeneraționalul, poate fi oarecum numit familie de suflete. Dar în mod normal, familia de suflete la care se referă ea este cea după alte planete. Așa, o întrebare, Amalia. Ea zice că nu vizualizează când își făcea împământarea, când își făcea conexiunea cu sursa pură, nu vizualiza și acum în ultima vreme parcă nici nu mai percepea. Se realiza exercițiul când îl făcea,
Da, se realizează prin intenție, spune spiritul ei. Pentru că mai sunt persoane, după cum știm, care nu reușesc să vadă și să simtă. Dar când se dă comanda, se realizează? În general, Da, ce zici? da. Se realizează, spune spiritul ei, doar că, una la mână, în momentul în care mergi doar pe intenție și atât, fără simțire, fără vizualizare, trebuie să fii foarte categorică și foarte precisă în intenția ta. Zice, pare simplu, nu este simplu deloc. Trebuie să fii foarte categorică și foarte precisă în intenția ta și să știi că aia se face. Și asta vine din încrederea în tine. Corect, și din stima de sine, Exact. foarte, și din iubirea de sine. Da. Ca Spune să spiritul fim ei. atenți, da. Cât despre simțire și vizualizare, nu toți văd și nu toți simt la fel. Dar, la fel spune, spiritul meu spune acum, dar a se înțelege, cu cât ai răbdare cu tine și mi-arată conștientizare, lucru, răbdare cu tine și mai urci un pic și mai urci un pic și începi să-ți dorești să vezi sau să simți sau să auzi, cum să spun, darurile și capacitățile acelea aflate în stare latentă în tine se pot activa. Adică nu este ceva stagnant pe viață, este ceva de genul, dacă eu până acum n-am văzut, nu văd niciodată. Deci se poate schimba. Simte că are la serviciu un coleg de muncă și simte că o seacă de energie. Câtă compatibilitate e cu Nu el. doar el, toți bărbații se întâmplă chestia asta. Cu toți bărbații se întâmplă chestia asta. Dacă ei nu știu cum să facă și se hrănesc cu energia... Nu știu dacă neapărat aici, la ea îi activează puțin corpul de durere respectivul bărbat, oricum îl ținea la distanță și datorită chestiilor care le avea la degete, dar cum să mă exprim eu aici... E puțin manipulat colegul respectiv, un pic. De către? E un pic manipulat. Nu ne interesează până de către cine e manipulat. Contractelor, am înțeles. Dar nu știu dacă e contract, dar este puțin mai... Se vede o umbră pe acolo. Mă rog, da. Ce are el acolo? Deci se vede o umbră, dar, cum să spun, e mai la distanță umbra. Înțelegi? Mai degrabă nu... Aș zice că e puțină oglindă. Ea oricum are ceva cu bărbații. Are niște traume pe parte paternă. Să-i reglăm energia feminină cu energia și ele, cum îi spune, se oglindește puțin. Adică ura ei pe bărbați, ăsta fiind bărbat, eu cam simte. Eu cam oglindește. Da. Și tinde să riposteze. Dar dacă ea își schimbă puțin înțelegerea și percepția asupra lui, exact. Percep că s-ar înțelege chiar foarte ok, pentru că și el, deci eu sunt între ei acum, la cum îi percep, nu văd cordon karmic între ei, mai degrabă el se simte neînțeles, mai degrabă el se simte puțin inferior. Mai degrabă s-ar aștepta, cred că. corect, și ignorat, dar mai degrabă s-ar aștepta ca ea să facă pașii colegiali către el, cu o cafea, cu hai să stăm de vorbă, cu hai să fumăm o țigară, cu hai să... Adică se așteaptă puțin să nu mai fie ea asta arogantă, încrezută. Da. Și un om înțelept, Ionela, așa face. El ia primul inițiativă. Nu așteaptă de la altul. El așteaptă de la tine, deci tu, care te consideri mai inițiată, să poți să faci în asta. Situația de față, spune spiritul meu, îi spune exact așa: te-aș sfătui în primul rând să-l tratezi cu respect, cu înțelegere și să fii puțin mai voioasă și mai comunicativă cu el. Are și el suferințele lui care îi creează frustrări. Asta nu înseamnă că are ceva cu tine. Da. Nu trebuie neapărat să pui emoție în relația, în comportamentul de la birou, ci trebuie să fii tu, în interiorul tău, cu frecvență înaltă, cu atenția pe tine, lasă-l pe el. El e treaba lui ce face. Tu trebuie să fii bine și să vezi că toți vor râde în jurul tău, știi?
Da, da, mai are. Bun, compatibilitatea cu serviciul actual. 7-6. Dacă a făcut bine că a plecat din Italia și a venit, câtă compatibilitate e cu România să rămână aici? 82 are cu Italia, 82 are cu România. Are lecții aici. Deci are egală compatibilitate și cu România și cu Italia, a? Da, dar momentan o să o țină în România și o să o mai țină. Bun. Hai să vină să-și curețe și cordoanele, să vedem cine vine. Cheamă-i Ionela, că am epuizat, mai am vreo 2 legate de asta și gata, epuizăm punctele. Să vină toate persoanele din viață, care sunt în viață acum, pe care le-ai întâlnit, de când erai copil până în clipa de față, să vedem dacă s-au refăcut cordoanele. Da, au cordoane, dar nu pot să-ți mai dau detalii, pentru că se vede că s-au mai curățat și s-au mai tăiat. Să-i transmită copilului încredere. E în câmpul ei copilul, deci nu va tăia cordon cu el. Bun, dar să-i transmită acum, cât este în starea asta și cât este alături de tine, în lumină și în frecvența asta înaltă, acum curățată, să-i transmită copilului iubire, încredere, siguranță, bucurie, iubire adevărată și tot ce mai crezi tu, Ionela, că are nevoie copilul tău din partea ta ca să se simtă în siguranță, că ai văzut că era un pic mai... Fericile mamei le trage el, îmi spune. Rușinile mamei le suportă el, spune. Nevoia de a se ascunde a mamei și de a sta cât mai departe de toți și de toate, trebuie să o înfrunte el. Aici trebuie să înțeleagă mama că nu e ok. Aici mama trebuie să-și regăsească zâmbetul. Aici mama trebuie să facă plimbări mai des cu el. Aici mama trebuie să accepte că nu este o rușine faptul că ești diferit și faptul că nu ești ca toți ceilalți. Aici mama trebuie să învețe foarte bine să-și definească crezurile cu bucurie față de ceilalți. Nu trebuie să-i fie frică că e arătată cu degetul și nu trebuie să-i fie frică că e pusă la colț doar pentru că nu gândește și nu face ceilalți. Da, de când a spus că să nu mai facă copilul religie sau ceva, au început să o atace. Da, este deci, normal. Cu fermitate, Ionela, cu fermitate, cu capul sus, tu ești liberă să faci ce vrei, nu te poate influența nimeni și îți dovedești puterea și încrederea în tine astfel. Indiferent că greșești sau nu greșești, eu asta am ales, la revedere, nu mai aveți voi influența asupra mea, fac ce vreau cu copilul meu și pa. Așa. Bun, vrea să știe încă un singur punct mai am, dintre persoanele care nu mai sunt, dacă este cineva întors în reîncarnare. Sunt mai mulți. Da? Da. Te referi la persoanele care au murit și pe care le cunoșteai, Ionela, sau cei pe care ai auzit și tu, că din bunici sau bunici? Nu. De exemplu, tatăl meu a murit când aveam eu 17 ani. Hai să vedem acum. Cheamă pe toți ceilalți, să vedem dacă apare cineva. Sora mea. Sora ta, ia mai zice dacă mai ai pe cineva, ca să-i urmărească Amalia, că dacă ne-i spui, ea îi caută și se uită, dacă sunt reîncarnați. Păi uite, da, nu mai trebuie să-mi spună, că spun eu, începând de la ea, în cel puțin 4 rânduri, toți sunt reîncarnați. Dar apar amprentați, cum să spun, apar mai amprentați decât normal, adică gen nu se reîncarnați de foarte mulți ani. Bun, să le transmită informații, să cureți încă o dată cordoanele cu ei, destructurez, Ionela zici, destructurez tot ce am creat neplăcut, nefavorizant, influențe asupra voastră, cu gândul, cu vorba, cu fapta, da? Care v-au pus în situații neplăcute, din toate timpurile până în clipa de față. Da.
Te plictisești? Mm? Stai puțin s-a transmis informația, s-au tăiat cordoanele, dar sora i-am auzit-o zicând te plictisești, vii de bunăvoie sau ești trimis? Din 3 obligatoriu se întâmplă una. Dar am perceput-o foarte veselă, râzând. Adică dacă stai pe partea altă te plictisești, alegi să vii de bunăvoie sau ești trimis. Din 3, sigur e una. Bun, uite, am omis ceva scurt. Zice, vrea să știe dacă ce îi transmite băiatul ei, de ce a venit în familia ei și dacă se simte bine alături de ea, dacă e fericit. Nu poate să spună de ce a venit în familia ei acum, dar se simte minunat alături de ea. Se completează foarte bine. Sunt ca yin și yang, îmi spune băiatul. Ce trebuia să mai zic? Dacă e fericit, dacă e alături, dacă e... Orice copil e fericit lângă mama lui. Și pentru orice copil, mama lui reprezintă Dumnezeu. Așa zice? Da, e bine, sursa. Dumnezeu a zis copilul, da. Da, el așa știe, da. Adică e ceva suprem, e tot. De acolo de unde a venit, da. Acasă și iubirea adevărată, necondiționată. Bine, ce mai avem, nu? Hai să curățăm, nu, stai că am rămas la... Așa, hai să vedem spiritul dacă și-l simte, cu punctele am epuizat. Dacă mai crezi tu că am omis ceva, eu am citit punctele astea de la cap la coadă de câteva ori și cred că n-am omis nimic. Dacă mai ai ceva, Ionela, te rog să-mi spui. Dar până atunci, hai să tăiem toate cordoanele, da? Transmitem informația tuturor, cine vrea să o prindă, să-și cheme spiritul, să aibă încredere doar în ei și să nu mai apeleze la paraziți și să-și dezvolte toate abilitățile. Și hai să vedem dacă îți percepi și tu spiritul, Ionela, cheamă-l, spune să te atingă pe corp undeva ca să-l percepi. Dacă nu percepi, ne spui și mergem mai departe. Nu. Nu. Bine. De atins, a atins-o, bineînțeles. Da? Unde a atins să-ți vedem? Poate a perceput și nu, că ea, dacă a luat în brațe. N-ai simțit așa un vălătuc de energie? Am simțit o presiune așa, dar... Vezi că n-ai încredere în tine? N-ai încredere în tine să spui. Trebuia să spui, uite, am simțit-o ușoară, că vorba Amaliei nu te împinge, nu te înțeapă, nu te lovește, te atinge ușor. Data viitoare, uite, chiar o să le rog frumos și îmi rog spiritul să mă anunțe. Facem o tigaie energetică să le dăm câte una în cap. Ca să simtă. Nu știu, o să le spun exact așa, până să transmite din energet în câmp fizic, adică trebuie să fie puțin mai tare izbitura în energetic ca să simtă și în fizic, știi? Bang! Sau dacă nu o simțiți acum, o simțiți după ce ieșiți din hipnoză. O simțiți mâine măcar. Sau mâine, o tigaie în cap și anulez de crez. Am glumit. Dacă spiritul meu a zis nu, că dacă o vor simți mâine vor spune că n-am făcut treabă bună. Da, că le-am atacat, ferească-ne sufletul. Da, iubitelor, hai să vedem. Da, apropo de asta, când eram așa și simțeam nevoia și parcă vorbeam cu spiritul și nu simțeam, nu mă atingea și spuneam, da, trage-mă de cap, dă-mi o palmă să te simt că ești lângă mine, cum ai spus tu acum. Păi da, dacă primești palme pe urmă scade vibrația, te sperii. Dar ai văzut că el îți vorbea pentru că țiuitul la un moment dat începea. Dar tu nu erai atentă, tu căutai răspunsul ăla așa. Ea se speria, cred că nu că e nu era atentă. Probabil, mi-o arată confuză, de parcă ea s-a aștepta să audă o voce străină sau s-a aștepta să apară cineva în față să vorbească sau măcar să audă o voce. Adică discuția cu spiritul e foarte subtilă și de cele mai multe ori nu prea faci distincția între vocea ta mentală și vocea spiritului tău. Bine, când ajungi să-ți cunoști corpul, distincția e clară.
Dar până atunci, Da. Uh, uită-te, Amalia, la energia masculină cu energia feminină să-și o integreze, îi dăm comandă să integreze și mergem mai departe. Acum când facem conexiunea cu energia e pură, integrată. da? Da, și spirit și suflet e integrată. Bun. Ia uite-te, ai ieșit din mulțime acolo, cum, Am luat-o de acolo. Bun, ce poziție mai are față de mulțimea în care era? Acum. Sau ceilalți ce poziție au față de ea? Că așa Dar nu mai sunt acolo cu ea ca A dispărut lumea aia? Păi da, am luat-o, da, am închis luat-o, portalul către... Aș fi vrut să văd cum s-a schimbat situația ei vis-a-vis de ceilalți. Că de fapt asta era redarea în material, știi? Da, nu e nimica. A dispărut, da, eu cred că deja s-a anulat. Tot ce a fost, că nu mai e valabil. Nu pot să o recreez. Nu, dar de asta nu ți-o mai arată, că dacă rămânea, ți-o mai arăta. Da, nu, m-am stăpit să o recreez și nu merge. Bun, s-a destructurat. Foarte bine. Ți-a redat tabloul în care se află ea, energetic. Bun, hai să vedem ce mai avem. Conexiunea cu energia pură a Pământului. Hai să vedem, Ionela, acum te conectezi tu cu Pământul. Îți imaginezi acum, din centrul tălpilor tale, două fascicule de energie care cresc, se adâncesc, sunt luminoase, strălucitoare, din ce în ce mai groase și mai lungi și acum se conectează cu energia pură a Pământului și simți această încredere, iubire, putere, stabilitate, mulțumești cu recunoștință Pământului și te vizualizezi așa, ca un canal de energie până în creștetul capului și îți umpli toate celulele tale de această frecvență până în câmpurile tale. Și simți această putere, această încredere în tine. Mulțumești Pământului și îi spui că rămâi conectată atâta timp cât experimentezi pe Pământ, după care te deconectezi. Am zis noi că mai facem ceva aici. Bun, rogi spiritul tău să te conecteze acum cu energia pură a sursei și conștiinței universale, să-ți cauți matricea originală. Reglarea energiilor, dar am făcut o energie feminină cu masculin. Să-ți cauți toate valorile, să-ți amintești cât erai de puternică, de liberă, de strălucitoare, de talentată, de capabilă să faci orice, că ești un creator. Sufletul tău e creatorul, îți amintești toate astea, te întorci în interiorul tău și îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină, repet, și integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte. E integrată. Era integrată? Bun. Și acum să curățăm casa. Ia să vedem aici, ultimul punct, ce are de curățat. Casă, mașină, garsonieră, casa lui bunica. Ia să vedem unde te duce. Garsoniera o curăță, dar nu o curăță decât vag. Nu percep nimic în neregulă acolo, dar totuși o reîmprospătează. Păi și casa în care locuiește? Casa în care locuiește acum, acum a început, m-am mutat. Și asta e foarte ok energetic. Mașina, energie stagnantă, îi curăță după partea de jos a podului. Da, podele, și da. un pic la bunica, un pic, nu mult. Că stă cineva în casa bunicii, ai zis? Nu mai știu. Nu stă nimeni. Nu stă nimeni. Doar din când în când mai merg eu. Și zici că nu aveți acte deocamdată, dar sunteți moștenitori, da? După ce a murit bunica. Da, mama e moștenitoare. Da. Ar veni.
Bine. Robinetă la Bănânței, hai să vedem cum se prezintă și ce recomandări îi faci. De curs curge, doar că se mărește foarte mult fluxul vizibil în momentul în care se detașează de constrângerile care le percepe din exterior și își activează și își amplifică foarte mult iubirea de sine și toleranța, încrederea, acceptarea, de fapt, a vrut să spună, de sine. Bun. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? Conștientizare? 100%, conștientizarea a urcat până la 96%. E bine. Metabolizare? 3 zile. Cum te simți, Ionela? Mai ai ceva întrebări, nelămuriri? Rămâi acolo că n-am terminat. Da. Vreau să o întreb pe Amalia, apropo de ADN-ul, de catenele de ADN activate. Ai spus că am 4 activate. Eu am lucrat pe 7. Înseamnă că nu s-au activat celelalte? N-am reușit să le activez? Păi voi credeți că se activează catenele așa, una cu două? Eu întreb, că eu am lucrat pe 7. Stai puțin, că acum spiritul meu și spiritul tău și-au dat cât o palmă peste cap. Adică al meu și al tău sau al ei și al? Și al ei și al meu. Al tău e foarte serios astăzi, adică îi se pare ceva de genul... îți spune după. Spiritul tău spune exact așa. În momentul în care zice, eu știu că voi vă grăbiți să vă activați celule, ADN și așa. Zice, în primul rând, Pognim din degete și pac. Nu, vă este permis. Voi le activați. Dar voi le activați după o gradație de 0-100%, voi le activați 10%, chiar dacă vă dă 100% în fizic. De cele mai multe ori vi se dă lucrul ăsta ca să vi se liniștească cum ar veni mentalul, pentru că dacă ai toate catenele ADN active, deja începi să levitezi, deja începi să te teleportezi, deja începi să... Ori corpul nu e pregătit să facă asta. Să faci toate chestii. Corect, corpul nu este pregătit să facă lucrurile astea. Tocmai de aceea sunt oameni, mi-arată călugări din ăștia tibetani care ei stă și meditează o viață întreagă și tot n-ajung la capacitățile astea care ni le dorim noi în câteva luni. Da. Am înțeles. Nu e rău să lucrăm pe ele, că intenția contează, dar se îndeplinește în următoarele vieți, probabil. Da, dar spiritul ei îmi spune așa, eu știu mai bine intenția cu care a întrebat ea lucrul ăsta. Probabil ea vrea să-și activeze niște capacități mai așa. Ce este foarte bine și foarte ok în lucrarea și activarea catenelor de ADN este că se activează, mi-arată foarte multă memorie celulară. Și spune exact așa, atenție, nu se activează abilitățile alea pe care le aștepți tu, dar ți se activează memoria celulară, informație. Se activează foarte multă informație aflată în stare latentă. Da, corect. Și e recunoscut științific asta. Că lucrând pe informație se modifică ADN-ul, dar are și el un ritm. Pe experiență și informație, de orice fel, emoțională, mentală. Dar are un uite, dă un exemplu de fizic. Zice, pe timpul Ioanei se nășteau copii cu maxim 2 catene de ADN în fizic active. Maxim 2. Pe timpul de la mine încoace, copiii deja aproape au în fizic 3/4 catene de ADN active. 3/4.
Adică, cum să spun, informația lor, modul lor de gândire, totul s-a amplificat, s-a activat, s-a schimbat vizibil. Adică dacă pui un copil de 5 ani pe lângă cineva de 80 de ani acum, vei vedea diferențele în gândire bruște. Ceea ce bătrânul acela de 80 de ani reușea să conștientizeze la 20 de ani, copilul ăsta de 5 ani deja știe. Aici se vede, da. Corect. Și aceștia sunt puțini cu diferențe deocamdată. Poate peste Foarte 50 puțin. de ani. Corect. 100 de ani. Foarte puțin. Da. Bine. Plus de asta îți trebuie și o vibrație și o frecvență. O Da. vibrație și o frecvență adecvată să poți să întreții așa ceva. Pentru că trebuie menționat, adică trebuie un alt mod de viață, efectiv. Ca să poți Pe să lângă spui. că trebuie un alt mod de viață, faptul că sunt atât de rare persoanele astea, asta îi face și mai vulnerabili. Iar spune exact așa, pentru un începător ca ea, să-și activeze din start 7 catene de ADN, asta ar însemna ca oamenii Matrixului să fie lângă ea și eventual să nu-i permis așa ceva, nu se poate. Nu, încă nu suntem în energia aia de frecvență în care să fim liberi să facem asta. Nu. Și pregătiți, că libertatea vine în ce am vorbit mai devreme. Liberul arbitru îl dobândim când suntem la cote foarte înalte din toate punctele de vedere. Și mai repetă pentru că nu a înțeles, îi spune exact așa. În momentul când tu lucrezi să-ți activezi catenele de ADN, tu activezi informația, nu abilitățile. Corect. Zice, este foarte important și mi-a zis, zice, încă n-a făcut declicul ăsta. Și mai repet o dată, Ionela, tu activezi informația și din informația, adică nu toată informația toată și exact așa gesticulează, tu activezi și lucrezi pe informație, pe activarea informației, nu pe abilitatea dată de ce face catena respectivă. Deci să ne înțelegem că e foarte important. Da. Și durează informația până se așează în corp ca apoi să dezvolte abilitățile. Deci e un proces destul de lung cu ADN-ul ăsta, nu e floare la urechi. Bun. Da. Dacă mai ai întrebări, Ionela? Nu, mulțumesc frumos. Ce mai aveam de făcut? Cum te simți? Vreau să te întreb cum te simți, da. Bine. E vreo schimbare? Bine. Sunt bine, chiar mă simt bine. Față de cum eram când am intrat, eram așa. Acum Păi sunt am bine. văzut, de-aia te întreb că erai destul de epuizată. Da. Să zic așa. Sunt bine. Da? Te-ai revigorat? Da. Bine, acceptul de publicare dacă ne-l dai. Da, bineînțeles. Bine. Mulțumim, vă deconectați de toți și toate.